Bună tuturor și bine ați venit pe canalul meu de YouTube la Cafeaua de Sâmbătă. 23 septembrie este astăzi, ziua echinocțiului de toamnă. Echinocțiul de toamnă nu cade în fiecare an în aceeași zi. Poate să fie în 21, în 22, 23 sau 24 septembrie. Anul acesta însă se întâmplă în 23 septembrie, adică astăzi, la ora 9:50, 10 fără 10, ora României. Echinocțiul înseamnă o aliniere a planetelor, a Soarelui cu linia ecuatorului, ceva de genul ăsta. Înseamnă că de astăzi începând, ziua o să fie, din păcate, mai scurtă decât noaptea și se va tot lungi până în decembrie. Așadar, astăzi începe toamna astronomică, toamna calendaristică, ci că a început la 1 septembrie, dar după cum vedeți încă este foarte cald afară, cred că peste tot în țară, cel puțin aici la Turda încă sunt zile de vară, chiar dacă noaptea este mai frig un pic, dimineața și seara nu prea mai poți să mergi pe afară cu mânecă scurtă pentru că este frig bine și noaptea nu mai poți să dormi cu geamul deschis pentru că îmi e frig. M-am gândit ca subiectul cafelei de astăzi să fie legat de lucruri pe care eu o să le fac în această toamnă, dar în același timp o să fie și sugestii pentru voi. Și de aceea am intitulat acest video Lucruri de făcut în această toamnă. Și o să încep cu primul, care mi se pare cel mai important, ca să spun așa, deși nu o să le iau în ordinea importanței, n-au nicio importanță, fiecare face cum vrea și ce vrea, dar un lucru pe care îl fac în fiecare toamnă și pe care vi-l recomand cu drag să-l faceți și voi, este să vă faceți ordine la hainele de vară pe care le-ați purtat sau pe care mai degrabă nu le-ați purtat în această vară și să faceți așa un decluttering, să faceți ordine în dulap, să vedeți exact ce ați purtat, iar lucrurile pe care o vară întreagă nu le-ați scos din dulap, să le dați mai departe, să le donați, să le reciclați sau să faceți ce știți cu ele, dar să scăpați din dulap de hainele pe care nu le-ați purtat, lucruri care sunt inutile și care ne încarcă degeaba locuințele. Eu nu am foarte mult spațiu de depozitare, nu am dulapuri în care să-mi expun toate hainele și de obicei primăvara și toamna fac așa o rotație. Încerc să pun hainele din sezonul care s-a încheiat undeva mai în spate și să le compactez. Intenționez ca zilele următoare să îmi scot puloverele de iarnă din sacii vidați în care le-am pus în primăvară și anume aceștia, chiar vreau să vi arăt. Așa îmi țin eu hainele de iarnă ca să ocupe cât mai puțin volum, pentru că puloverele și gecile de iarnă sunt foarte voluminoase și ocupă mult spațiu în dulapuri și în debarale. Sunt niște pungi care se videază cu ajutorul aspiratorului. Eu am cumpărat pungile astea, dacă bine țin minte, de pe EMAG sau de la JISC. În orice caz se găsesc peste tot, dacă căutați pungi pentru vidare o să le găsiți, au diverse dimensiuni și aici îmi țin eu puloverele de iarnă, vedeți că sunt puloverele de Crăciun, așa cu motive norvegiene. Și o să scot puloverele, o să le pun așa la vedere pentru că de acum nu prea mai am ce să aștept zile foarte, foarte călduroase. Și tot în astfel de pungi o să-mi pun cea mai mare parte a tricourilor și a rochilor fără mânecă și a maiourilor, deci hainele astea care sunt chiar pentru zile de vară. Deci ăsta ar fi primul lucru pe care o să îl fac în această toamnă. Numărul 2. O să aduc câteva decoruri de toamnă în casă. Nu foarte mult, nu vreau să devină casa mea ca un magazin cu decorațiuni, nu vreau să văd dovleci peste tot și nu vreau să văd doar portocaliu și decorațiuni de Halloween. De fapt, nici nu intenționez să cumpăr nimic în anul acesta. După cum mi-am propus la începutul anului, nu mai vreau să cumpăr niciun fel de decorațiuni. Am totuși însă un dovlecel de câțiva ani pe care o să le expun și pe ăsta pe undeva.
Anul trecut știu că am cumpărat dovlecei din ăștia decorativi naturali de la Auchan, dar nu cred că anul acesta o să mai cumpăr, pentru că o bună perioadă din luna octombrie o să fiu plecată. O să fiu plecată în Anglia, dar cu ceea ce am o să improvizez. O să schimb și fețele de pernă de aici din spatele meu. Am niște fețe de pernă cu pisici, cu o pisică neagră, o față de pernă foarte drăguță, pe care cred că am pus-o pe Instagram. Apropo, dacă nu mă urmăriți pe Instagram, m-aș bucura foarte tare să faceți acest lucru pe contul ioanaspune.ro. Și mai am niște plante uscate din anii trecuți. Cred că ciulinii ăștia îi am deja de vreo 3 ani și se păstrează încă foarte bine, înțeapă foarte tare, deci de aceea pisica nu i-a atacat niciodată. Nu-i țin la vedere pe timpul verii, îi țin undeva ascunși, dar cred că se potrivesc foarte bine cu decorul de toamnă. Deci o să îmi decorez casa doar cu ceea ce am. Poate o să cumpăr o lumânare verde, simt că îmi lipsește o lumânare din aia așa mai groasă, dar astea nu costă mult și sunt consumabile, că asta este ideea cu decorațiunile. Nu că ar fi scumpe, dar ocupă foarte mult loc și pur și simplu la un moment dat nu mai ai unde să le pui, ajung să te sufoce. Dar dacă improvizezi și iei din natură ceea ce este gratuit sau aproape gratuit, cum ar fi niște crenguțe uscate, niște frunze foarte frumos colorate, niște nuci în coajă, niște alune în coajă pe care să le pui într-o farfurioară pe măsuța de cafea, arată foarte, foarte bine și te induc așa în atmosfera de toamnă și mi se pare că atmosfera este imediat cu un vibe foarte plăcut, o atmosferă cozy, o pătură de lână, un pulover gros în care să te înfășori și cu asta trec la punctul 3. Deci al treilea lucru pe care vreau să îl fac în această toamnă este să îmi cumpăr ceva care să fie așa foarte fluffy, foarte călduros, ceva. Știu exact ce vreau să-mi cumpăr. Vreau să-mi cumpăr niște papuci de casă. Papucii de casă pe care am avut iarna trecută s-au făcut foarte urât, s-au murdărit și nu mai arată bine și pe aceea o să îi donez. O să-i donez la punctele astea de reciclare, de donații. Sunt niște containere unde poți să pui hainele pe care nu le mai folosești și pantofii în pungi de nylon sau în plase sau așa, deci nu să-i arunci neapărat acolo încât să se murdărească. O să donez papucii aceia pentru că se pot încă purta și o să-mi cumpăr alții. Aștept să fie ceva foarte, foarte drăguț și foarte pufos și care să mă bucure. Și cu ocazia asta o să fac și un window shopping, chiar dacă spuneam că nu intenționez să mai cumpăr niciun fel de decorațiuni pentru toamnă și nici pentru Crăciun. Nu mai vreau să cumpăr absolut nimic. Este foarte plăcut să umbli prin magazine și să vezi ce marfă nouă a apărut, ce dovlecei mai sunt, ce decoruri, pentru că tot timpul apar idei noi și mie îmi face mare, mare plăcere să umblu în astfel de magazine, cum ar fi Half Price. Ăsta este în Turda, dar cred că în curând o să dea faliment pentru că foarte puțină lume văd că este în magazin, sunt puțini clienți, dar cum este Pepco, Kik, The Home. În Cluj este și sediu fizic al magazinului The Home. Îmi plac foarte mult magazinele astea care expun decorațiuni și nu numai decorațiuni, dar și, de exemplu, obiecte pentru bucătărie cu tematică de toamnă, cum ar fi tot felul de boluri, de farfurii în culori de toamnă, portocaliu, verde, maro, bej, textile pentru bucătărie sau textile pentru casă și așa mai departe. La punctul numărul 4, lucruri de făcut în această toamnă, intenționez să fac cât mai multă mâncare de tipul comfort food, adică mâncarea aceea care te așteaptă cu drag atunci când o pui pe masă, o mâncare care îți amintește fie de anii copilăriei, fie de momente plăcute, fie îți dă o stare de bine. Nu înseamnă neapărat mâncăruri sofisticate, pot să fie mâncăruri foarte simple, dar care îți induc starea aceea de bine. Și pentru mine, de obicei, aceste mâncăruri sunt fie ciorbe, fie mâncăruri gătite la cuptor. Eu vara nu deschid cuptorul decât
rareori, foarte, foarte rar, pentru că este cald și pentru că vara prefer să mănânc salate și am cu totul și cu totul altă alimentație. Dar pe timp de toamnă îmi place foarte mult să fac mâncăruri coapte, mâncăruri pe care le gătesc în cuptor și lucrul ăsta îmi produce bucurie, deși nu sunt eu o mare fană a gătitului și nu-mi place să stau mult în bucătărie, dar atunci când simt miros de mâncare gătită în cuptor, tare, tare mă bucură. Și ce mai vreau să fac? Să fac cât mai des, pentru că de obicei fac cam o dată pe toamnă, dar anul acesta mi-am propus să fac mai des supă de dovleac. Este o supă atât de bună, atât de dulce și o să vă las și vouă rețeta. De fapt, cred că o să filmez un video cu rețeta asta de supă de dovleac pe care o fac eu. Nu știu dacă n-am mai făcut și anul trecut, dacă nu am integrat cumva într-un video de tipul slow living. Poate nici n-ar mai trebui să se numească slow living, ci soft living. Adică să trăiești așa ușor, să trăiești cu plăcere, nu neapărat într-un ritm încetinit pe care nu toată lumea și-l permite. Știu lucrul acesta. Deci la punctul 4 pe listă, neapărat de făcut mâncăruri care să îți aducă bucurie și care să nu fie făcute doar de dragul de a mânca și de a îndeplini un ritual care să-ți asigure supraviețuirea. La numărul 5, lucruri de făcut în această toamnă, mi-am propus să vizitez câteva muzee și de aici din Turda. Aici în Turda este un muzeu de istorie foarte frumos, reamenajat, reorganizat, are exponate interesante, are lucruri interesante de văzut. Am fost odată, în urmă câțiva ani, dar tare mi-ar plăcea să îl revăd. Și chiar stăteam și mă gândeam zilele trecute, oare de ce atunci când mergem în tot felul de excursii, în city break-uri, imediat trebuie să bifăm muzeele din orașul respectiv și așa de rar se întâmplă la marea majoritate dintre noi să vizităm muzeele din orașul nostru. De exemplu, și în Cluj sunt câteva muzee atât de frumoase, atât de interesante, cu exponate care chiar îți captează interesul și mi-am propus, în afară de muzeul de istorie din Turda, să merg neapărat, pentru că s-a renovat, Muzeul de Istorie a Farmaciei din Cluj. Este un muzeu pe care în timpul liceului îl vizitam, fără să exagerez, odată la 3-4 luni. Atât de mult îmi plăcea și atât de mult îmi plăcea să simt atmosfera aceea de vechi și de lucruri vrăjitorești în anumite circumstanțe. Erau, în afară de preparatele clasice de farmacie și de borcănașele acelea expuse pe toate rafturile, erau și rețete de scântec, de vrăjitoare, de rețete ale alchimiștilor care încercau să prepare tot felul de leacuri pentru a vindeca boli sau stări sau pentru a arunca blesteme asupra semenilor. Deci da, mi-am propus în această toamnă, printre activitățile care te țin așa mai mult în casă, pentru că uneori nu poți să ieși afară sau nu este foarte plăcut să ieși afară, nu că nu poți să ieși afară. De exemplu, aici în zona în care locuiesc eu, de pe la începutul lui noiembrie până târziu în martie, este ceață aproape în fiecare zi. Stau și foarte aproape de un râu, de râul Arieș. Poate și de acolo se ridică mulți vapori de apă și produc acest fenomen, însă ceața este inevitabilă toată toamna și toată iarna și este foarte neplăcută ceața, pentru că este printre puținele fenomene meteorologice care într-adevăr mă deranjează și știți cum e, așa, parcă nu se vede nimic bine în jur, este un fenomen care nu îmi aduce mare plăcere. Dar pentru că sunt multe activități pe care le faci cu drag în interiorul locuințelor, în interiorul clădirilor, vizitatul muzeelor, care nici nu este scump, este o activitate destul de ieftină, din fericire încă în România, spre deosebire de prețurile din afară. Asta mi-am propus, să mă duc la câteva muzee pe care să le revăd cu drag. Numărul 6 pe listă, mi-am propus, pe lângă muzee, să petrec mai mult timp cu prietenele
la câte o cafea dimineața, pentru că eu acum sunt liberă și dimineața, sau după masa, sau oricând, o cafea, un ceai, să ieșim undeva. Sau dacă nu ieșim, să fie sau la mine acasă sau la ele acasă, dar de preferat ar fi să ieșim undeva unde să bem o cafea, pentru că altfel te simți, ai și senzația, în afară de faptul că stai cu o persoană dragă cu care ai ce să povestești și să schimbi impresii, ai senzația asta că ai ieșit undeva, că ai făcut ceva pentru tine. Nici nu este scump acum, să fim serioși, să mergi la o cafea, poate să coste 10 lei sau 15 lei, nu trebuie să mergi neapărat la într-un loc foarte fancy unde o cafea costă 50 de lei, se găsesc și locuri mai ieftine, dar ideea asta este să ieși undeva și să petreci timp de calitate cu cineva cu care îți face plăcere. Numărul 7. Trebuie să îmi pun pe noptieră niște cărți de toamnă și să revăd niște filme de toamnă. Cărți de toamnă însemnând, de exemplu, poezii. Mie îmi place foarte mult să citesc poezii și dacă o să-mi pun pe noptieră un volum cu versurile lui Bacovia, nu are cum să nu îmi facă plăcere în fiecare seară să recitesc 2-3 poezii pe care le știu sau pe care poate le-am uitat și să mă gândesc că au trecut atâția ani, aproape 100 de ani de când au fost scrise aceste poezii și încă sunt de actualitate, încă aceleași fenomene se repetă iar și iar și iar și viața are o continuitate chiar dacă oamenii aceia nu mai sunt. Iar din filmele de toamnă, nu trebuie să fie neapărat cu frunze care cad, deși este un film Autumn in New York, Toamnă la New York, un film cu Winona Ryder și cu Richard Gere. Un film trist, dar care în același timp mi-a plăcut foarte mult. Un film care m-a impresionat, un film care m-a marcat și uite, filmul acesta vreau să îl revăd în această toamnă. Știu că toată lumea, când zice filme de toamnă, se gândește la Fetele Gilmore, un serial care și mie mi-a plăcut foarte mult și uite, și pe ăla cred că l-aș revedea cu plăcere. Dacă aveți recomandări de filme pe care să le văd sau să le revăd, filme care s-ar potrivi cu atmosfera de toamnă, filme pe care să le vezi așa din confortul canapelei, învelită cu o pătură călduroasă, cu o cană de ceai fierbinte în față și cu o lumânare aprinsă alături, mi-ar făcea mare plăcere să îmi scrieți în comentarii recomandări de filme care vouă v-au plăcut și care te duc cu gândul la toamnă. Ce mi-am mai propus să fac? Cred că ăsta ar fi numărul 8. Mi-am propus să merg în fiecare sâmbătă la piața agroalimentară, dar piața adevărată, piața aceea cu producători locali, dar să merg de dimineață, să merg undeva așa în jur de 8-9 dimineața și nu la prânz când deja multă lume pleacă și să mă bucur de toată marfa aceea frumos colorată și expusă pe toate tarabele, să văd toate noutățile și să cumpăr produse ale oamenilor care locuiesc aici în zonă. Și știu că, de exemplu, sunt încă vinete care aici în zona Tursii se coc mult mai târziu și chiar am niște rețete foarte bune cu vinete pe care le-am descoperit în vara asta. Să cumpăr gogoșari care se produc aici, să cumpăr ceapă roșie, ceapa din Mihai Viteazu, este o comună lângă Turda care se numește Mihai Viteazu și acolo, nu știu, solul cred că este potrivit sau oamenii au așa o experiență sau au anumite soiuri de ceapă care sunt foarte bune. Ceapa roșie din Mihai Viteazu este excepțională. Deci asta vreau să fac, să merg în fiecare dimineață, nu în fiecare dimineață, în fiecare sâmbătă dimineața la piață și să mă aprovizionez cu legume și fructe din zonă. Apoi vreau să fac cât mai multe plimbări în natură. Și acolo unde nu este posibil să le fac chiar în natură, deci chiar să ies din oraș, cel puțin să mă duc în parcuri unde nu se mai aude zgomotul mașinilor. Eu umblu foarte mult pe jos tot timpul anului, nu trebuie neapărat să fie toamnă, dar de cele mai multe ori trăind într-un oraș, umblu pe jos printr-un mediu foarte poluat și acum poluarea este și în parc, că și parcul este la 2 pași de șosea,
dar cel puțin să nu mai aud zgomotul acesta, poluarea fonică să dispară, să nu mai aud atâtea motoare și atâtea mașini demarând în trombă. Asta mi-am propus, să mă plimb cât mai mult prin parcuri și chiar dacă, de exemplu, trebuie să mă duc la cumpărături, în loc să mă duc direct pe jos pe șosea, să fac un ocol și să trec prin parc, mai ales că este și un spectacol pe care ți-l oferă natura în fiecare an, cu frunzele acelea atât de frumos colorate pe jos și cu copacii care emană culoare și splendoare și mi se pare tare, tare frumos. Deci ăsta cred că este numărul 9 pe listă, să mă plimb cât mai mult prin parcuri și prin natură. Iar la numărul 10 pe lista mea de lucruri de făcut în această toamnă, m-am gândit să încep câteva proiecte pe care le-am tot amânat. Lucru pe care vă îndemn și pe voi cu mare, mare drag să-l faceți. Întotdeauna toamna a fost anotimpul începuturilor, faptul că începe școala. Asta înseamnă un început, un nou an școlar, într-o nouă clasă, într-un nou an de liceu, la facultate și așa mai departe, dar dacă noi, marea majoritate, am terminat cu școlile, asta nu înseamnă că nu trebuie să începem lucruri pe care ni le dorim și cred că cel mai bun moment este acesta, toamna. Mai bun decât începutul unui nou an calendaristic. Pentru că am observat la începutul anului, imediat după Revelion, toată lumea își propune să facă o mulțime de lucruri, dar marea majoritate nu se concretizează dintr-un motiv sau altul, dar parcă începutul școlii rezonează mai bine cu noi începuturi. Eu vreau să mă apuc de vreau să învăț câteva lucruri pe care să le meșteresc singură în casă. Și sper să reușesc acest lucru urmărind tutoriale pe YouTube. Încă nu vă spun exact ce vreau să fac, dar vreau să mă apuc să fac eu cu mâinile mele anumite lucruri. Însă poate fi un început bun pentru a începe să înveți, de exemplu, să croșetezi, să tricotezi. Chiar activitatea asta de croșetat sau de tricotat mi se pare o activitate specifică sezonului rece. Poți să începi să înveți să gătești, să faci anumite prăjituri, de exemplu, pentru că prăjiturile necesită mai multă îndemânare și experiență. Poți să începi un nou blog, de exemplu. Sunt mulți oameni care ar vrea să își facă un blog, să scrie și tot amână și nu au curaj și nu găsesc declicul necesar ca să înceapă această activitate, sau poți să începi să înveți o limbă străină, să începi să iei cursuri de o limbă străină sau tot felul de cursuri online sunt, unele pe bani, altele fără bani, altele complet gratuite. Cred că este un moment foarte potrivit să începi să faci ceva pentru tine personal. Uite, printre alte lucruri acum mi-a venit în minte, nu mai este mult până la Crăciun. De fapt, mai sunt exact 3 luni, din 23 septembrie până în 24 în ajunul Crăciunului mai sunt exact 3 luni. Și știu că de una din ideile mele de cadouri, care a fost foarte apreciată de-a lungul timpului, a fost de a dărui un album cu poze, cu pozele persoanei iubite, persoana căreia vrei să îi dăruiești acest album. Este o activitate care necesită un pic de timp, nu necesită mulți bani doar cât să scoți pozele la imprimantă, undeva la un atelier foto, dar necesită un pic de timp să faci acel album. O să vă las undeva aici în sus un link către acel video și o să vă las și în descriere. Și poate ar fi momentul să vă apucați să faceți cadouri de Crăciun încă de acum, cadouri care necesită timp și care nu necesită bani, ca să nu vă prindă ultimul moment nepregătit și pe ultima 100 de metri, când sunt multe pregătiri de făcut la Crăciun. Știți voi cum ne apucă pe noi în România să facem curățenie, să facem o grămadă de mâncare și așa mai departe. Și nu mai avem timp să ne pregătim pentru lucrurile cu adevărat importante și care ne fac cu adevărat plăcere. Deci un album din acela cu poze pentru persoanele iubite este momentul perfect să începeți acum. Sau chiar și cumpărături pentru cei care încă vreți să faceți cadouri de Crăciun.
aveți timp. Și dacă vreți să comandați pe site-uri din China, unde transportul durează câte o lună, acum este momentul să faceți comenzile, pentru că dacă ajungeți pe ultima 100 de metri, s-ar putea ca pachetul să nu ajungă la timp, sau nu neapărat pe site-uri de pe continente îndepărtate, ci și aici mai aproape. Uite, eu mai am, de exemplu, un cod de reducere pentru bijuteriile astea, pentru Hey Happiness. Codul este Ioana Moldovanu și aveți o reducere de 10% și e bine să pregătim cadourile din timp, pentru că ai așa o stare de liniște și așa un confort psihologic atunci când știi că totul este pregătit și poți să aștepți Crăciunul fără să ai niciun fel de gânduri stresante. Dar văd că am început să vorbesc deja foarte mult despre Crăciun, deși mai este încă destul până atunci. Deocamdată așteptăm toamna adevărată, sau poate că nu așteptăm chiar așa cu sufletul deschis. Nu este anotimpul meu preferat, toamna, recunosc, dar încerc să mă transpun în atmosferă de fiecare dată. Acesta a fost videoul de astăzi. Aceasta a fost cafeaua de sâmbătă și mă bucur că ați stat cu mine până la sfârșit. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este, după cum v-am spus, ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte tare să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare vă doresc numai bine!